Mulțumim, dragii mei, domnul Vasile Codreanu, vă rog să luați loc. Așadar, vreau să spunem și alo, bună seara, dacă avem un telefon. Mă numesc Mariana și vreau să vă doresc fericire pentru emisiunea dumneavoastră și vreau să-i felicit și pe invitații dumneavoastră. Mulțumim, doamnă. Împreună cu formația de dansuri a ansamblului Colindătorii. Îmi pare nespus de rău pentru maestra din Ugela. O cunosc foarte bine pentru că am făcut parte din acest ansamblu Colindătorii, chiar îmi dă și lacrimile. Am fost și eu, ca și copiii aceștia, am învățat foarte bine aceste dansuri pe care ni le-a dat Sfânta și doresc și acești copii să fie tot la fel ca și noi care am dus acest ansamblu. Vă mulțumim, doamnă, să rămâinile. Așa, mai sunt bucuroasă și pentru doamna Patrieș, care s-a gândit să facă acest ansamblu împreună cu domnul Vasile Codreanu, Totolici și mulți alții care i-aveți în emisiune. Și doresc să se gândească și acești copii pe mai departe să ducă acest ansamblu tot atât de bine cum a fost dus de maestra din Ugela. Mariana, te așteptăm printre noi. Da, chiar aș vrea să continui. Sunt foarte mari de ani. Sunt Nu-i nicio problemă. Sunt mama lui Alexandru. N-avem limită de vârstă. Da, am 49 de ani. Aoleu, sunteți tânără, doamnă, față de noi. Ce să mai spune? Sunt și mama lui Alexandru. Care am reținut, da, vă să rămâine, da, mulțumim, să rămâine. Bine, și aș dori să ne întâlnim și să... Mariana, te așteptăm la Casa Armatei, așa se spune acum. Da, bine, vă mulțumesc cer cu militar, mult. Dar Casa Armatei da, este... Da, și cred că ne noi. Cunoaștem foarte bine, așa zic eu. Da. Da. Bine, o seară plăcută și în continuare să duceți acest ansamblu cât mai bine și felicitări. Mulțumim din inimă, să rămânile, mulțumim. Mulțumim de telefon, la revedere. Voiam să discutăm, dragii mei, cred că domnul Vasile este mai în măsură, despre tinerii pe care îi aveți acum în ansamblu. De unde provin ei? Acești copii din ansamblu, cel mai bine ar fi să discute doamna Mihaela, pentru că ei cunoaște foarte bine și știe exact de unde au provenit și cum i-am adunat pe lângă noi. Ideea a fost ca să ducem mai departe. Asta a fost, să luăm pe lângă alo, noi. Alo, bună seara, domnul Vasile. Spune-mi și bună seara. Alo, bună seara, doamna Vasilica. Bună seara, doamnă. Eu sunt Elena Ursoiu. Elena Ursoiu, Neluța. După voce, am zis, Neluța. Hai cu noi. Noi chemăm toți Galațiu aici la Vox, Elena. Da, știi că eu am fost și m-am simțit foarte bine la emisiunea ta. Mă bucur, dragă. Și acum, văzându-i pe foștii mei colegi, care îi salut cu mare drag. Mulțumim și noi, te așteptăm. Ți-am mai spus și atunci, te așteptăm să vii la noi acolo. Cu mare drag, Vasile. Am să vin de câte ori aveți nevoie. Sigur că da. Și vreau să-l salut și pe Aurică și dansatorii din garda veche și dansatorii din garda nouă. Mulțumesc mult. Ei sunt speranțele noastre. Ei sunt viitorul. Viitorul nostru. Așa ei este. Sunt. Mă bucur mult, Julieta, că ai făcut acest lucru. Că ne-ai adunat așa în mare parte. Că majoritatea sunt aici, care sunt plecați de afară, dar cred că toți ar fi vrut să revină și să fim alături cum eram noi pe vremuri. Noi te așteptăm în mijlocul nostru și este nevoie de tine în orice moment. Mulțumesc, Aurică. Știu că eu îmi găsesc loc oriunde ar fi. Oamenii buni, normal că pot să stea. Este o foarte bună dansatoare și solistă. Și solistă totodată. Ea a fost dansatoare și solistă. Mai avem cazuri aici de față. Sigur că da. Eu am crescut cu ei, Vasile. Sigur că da. Am înțeles, Elena. Este și sora mea acolo, de-aia vreau să o salut și pe ea. Mă bucur că este alături de Julieta, de Olga, de Naie și de toți. Deci în această seară, noi avem o seară plină de surprize, Elena. Uite, n-am știut că sora ta este aici. Dar nu știi dumneavoastră că... Da, este acolo ascunsă după... Am fost în ansamblu cu patru surori. Elena Ursoiu, Luminița Ursoiu, Carmen Ursoiu și Adriana Ursoiu. Toți patru pe scenă. Am dansat în acolo patru. Sigur că da. Mă bucur să aud asemenea lucruri. Deci felicitări pentru emisiune încă o dată. Mulțumesc, Elena. Și felicitări, Julieta, mă bucur foarte mult. Mulțumesc și te așteptăm aproape de noi. Și oricând aveți nevoie, cu mare drag și vă pot ajuta, cu ce știu și cu ce pot,
O să te, noi știm ce poți. O să te anunț eu, Elena, cu și siguranță. Te așteptăm cu drag. În luna octombrie o să avem o surpriză cu tine. Da? Vai, vă, se aștept. Bine. Mulțumim de telefon. O pasară plăcută și, ce să vă spun, la mai multe emisiuni frumoase, așa, cum știi tu să faci. Mulțumesc, la revedere. Mulțumim, pa, la revedere, Elena. Așadar, discutam, Julieta, despre tinerii noștri dansatori de aici. Cum ai putut să-i aduni, să-i formezi? Ei provin de la liceul Simeon Nehe Dinți. Cu această ocazie o salut pe doamna directoare Roșca, pe doamna profesoară Panait, care m-a ajutat și mi-a recomandat pe acești copii. Ei au o situație mai dificilă. Ei sunt de la Cămin. Dar am căutat ca acești copii să găsească în cântec și dans o deconectare. Deci nu ceartă, nu vorbe răle. Deci să fim ca o familie. Au găsit sprijin în tine. Așa am căutat eu, așa am încercat. Așa am încercat. Mă bucur să aud asemenea lucruri. Aurică, aș vrea să te îndemn să ne mai cânti două cântece frumoase. Mi-ar face o mare plăcere, o mare bucurie, mai ales că am pregătit două cântece pe care le-am lansat aici, la Vox TV, și vi le dăruiesc dumneavoastră, dragi prieteni, mare drag. Așadar, în continuare, Aurică Totolici. Numai una și mă iubești cu luna. Frumoșe că și codane cu numele de Ioane. Ochii ca două mărgeli, strălușesc ca două stele. Ochii și cu buză limă, ca luna cu stelele măi. O fioană, o fioană, numai tu mă bași în boală. O fioană, o fioană, numai tu mă bași în boală. Vă trec în pivali, mă e cu călduri pișale. Și mă îngălbenesc așeara, când o încălzești fara. Și mă faci de ocară. O fioană, o fioană, deși mă faci de ocară. Când m-ai spus la lumii-n sat, măi, că nu-ți spun la sărutat, măi. Dacă nu te-aș săruta, măi, ninghele de dumneata. O fioană, o fioană, cum mă chieri ca borșunoale. Acu' zici că ai să mă iei și de urmă nu mai vrei, măi. Ba înzești cu gura toată, ba stai numai supărată. Și ai Ioane cu mine, c-ai să mă omori cu zâli. Fântâna cu găleată pe cărarea dinspre vin. Se-ntâlnesc în lună plină un flăcău cu draga lui. Amândoi se țin de mână și se-ndreaptă spre izvor.
știe al lor dor. Iubirea ei și-o împărtășesc, dar seara pe răcoare, o cât de mult ei se iubesc sub un cireș în floare. Ei se privesc cu drag și dor, din ochi răsar scântei, el o privește gânditor, topit de dragul ei. Și cum stau și se sărută, doar suspină și zâmbesc. Amândoi culcați pe iarbă, dragostea și-o împărtășesc. Și cu mintea petrecută, în tăcere se privesc. Luna îi pândește mută, când în taină se iubesc. Iubirea ei și-o împărtășesc, doar seara pe răcoare, o cât de mult ei se iubesc sub un cireș în floare. Cu taini glase ei șoptesc, doar vorbe de iubire, o cât de mult ei își doresc noroc și fericire. Du-te, lună, intră-n ceață, ca să nu-i mai pot vedea. Dragostea așa niciodată n-am văzut în viața mea. Nici fântâna, nici găleata n-au dormit de dragul lor. Au stat, i-au privit într-una până dimineața-n zori. Și-o împărtășesc, doar seara pe răcoare, o cât de mult ei se iubesc sub un cireș în floare. Ei se privesc cu drag și dor, din ochi răsar scântei, el o privește gânditor, topit de dragul ei. Mulțumesc frumos, Aurică. Dragii mei, dacă putem focaliza, mi-au adus colegii mei din această seară imagini inedite cu doamna Gela. Să ne amintim imaginea doamnei Geladinu. Iar aici, într-o poză, avem și pe soțul dumneaei, nu se vede atât de bine. Da, chiar asta vreau să spun despre Irimia Nicolae, fostul nostru coleg, care acum este undeva plecat, se recuperă și el și are niște probleme de sănătate, dar este cu gândul și cu inima la noi. A plâns când i-am spus că suntem la Vox TV și facem un spectacol memorial pentru doamna Gela, a plâns la telefon. Este cel mai vechi dansator, dânsul și cu doamna Domintianu Olga, care sunt din 76 la ansamblu. Deci vă felicit. Și să spuneți, domnul Vasile, a cui cizmele purtați în această seară? Cizmele din această seară sunt exact ale domnului Irimia Nicolae, pentru care îi mulțumesc. De câte ori dansez, de atâtea ori am să-i mulțumesc că mi-a dat aceste cizme și chiar mi-a spus că aceste cizme să danseze măcar cât a dansat și ea. Că a dansat o perioadă foarte, foarte mare și un dansator de excepție, de excepție. Mă bucur să aud asemenea cuvinte, iar acum să spunem, alo, bună seara! Alo, bună seara, mă numesc Răducan Miruna și sunt solistă la Centrul Cultural și vreau să-i doresc doamnei Mihaela Andrieș mult succes și o carieră bogată și multă sănătate și fericire. Câți ani ai tu, Miruna? Poftim? Câți ani ai tu? Eu am 9 ani. Mulți înainte. Și îți place muzica populară? Îmi place foarte mult muzica populară. Noi ne cunoaștem? Te-am invitat aici vreodată? Deocamdată nu, dar o să vin. O să vii. Mă bucur să aud asemenea cuvinte. Mulțumim frumos, Miruna, și te așteptăm la spectacolele noastre. Da, o să vin. Mulțumim de telefon și cu drag îți dăruim această seară ție și familiei tale. Vale, vezi cât de mult iubește omul din Galați cântecul și dansul popular. Tu crezi că nouă nu ne spunea maestra decât să vă duceți pe faleză să faceți nebunii pe acolo? Mai bine veniți la o repetiție, vă deconectați de la cele omenești și o să fie mult mai frumos în viața voastră. Și atâta dreptate avea.
mare, mare dreptatea, da? Ca știu să ne țină ani de-a rândul, nu un an, doi. Ani de-a rândul, peste 20 de ani care am fost împreună, împreună. Și să nu uităm că noi eram și salariați în perioada respectivă. Bineînțeles că eram în afara orilor de serviciu, noi nu mergeam la dansuri, mergeam la muncă și după aceea făceam activitatea. Și nici scoși din producție nu eram. Da, și scoși din producție, vă rog să spuneți din nou bună seara. Alo? Alo? Bună seara. Bună seara. Sunt Codruța. Codruța. Și am vrut să le transmit tuturor felicitări, sănătate, putere de muncă. Mulțumim. Îi cunosc majoritatea. Mă bucur. Sunt acolo și copiii noștri. Mă auziți? Da. Vă auzim. Mulțumim. Vă ascultăm. Mulțumim. Sunteți drăguți cu toții. Mulțumim. Foarte frumos. M-am bucurat să-i văd dansând și încă o dată vă transmit multă sănătate și succes. Mulțumim, doamna. Mulțumim, doamna. Mulțumim. Mulțumim de telefon. În continuare, dragii mei, vreau să invit din nou în fața dumneavoastră pe acest tânăr Cristian Mateciuc cu încă 3 piese frumoase. Am o mândră tinerică, s-o iubesc, mi-e frică. Am o mândră tinerică, s-o iubesc, mi-e frică. Hop, seara când ne întâlnim, greu ne despărțim. Seara când ne întâlnim, greu ne despărțim. Hop, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Hop, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Mândra care o am acum, o iubesc cu luna. Mândra care o am acum, o iubesc cu luna. Am o mândră frumoasă, dar e și păloasă, dar și voinicel ca mine nu găsești pe lume. Of, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Of, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Dacă nu trăiesc acum, când să mai trăiesc, măi? Dacă nu iubesc acum, când să mai iubesc, măi? Seara când ne întâlnim, greu ne despărțim. Seara când ne întâlnim, greu ne despărțim. Of, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Of, inimioară, iar vrei să te doară, că ai mai suferit tot pentru iubit. Eu într-un am stat beat, nu știu ce mi-ai fi făcut, că înainte n-am băut, de când ai venit în sat. Eu într-un am stat beat, nu știu ce mi-ai fi făcut, că înainte n-am băut. Și tu, oul ceas,
și vino la masa mea, să-am cu cine vorbi, până ca n-am eu-i goli. De când ai venit în sat, eu într-un am stat beat. Nu știu ce mi-ai fi făcut, că înainte n-am băut. De când ai venit în sat, eu într-un am stat beat. Nu știu ce mi-ai fi făcut, că înainte n-am băut. În sat ai venit, eu acasă n-am mai dormit. De când te-am văzut pe tine, să beau într-una în vine. Dar mi-e frică de-o-i mai bea, că până în zori sta. Și mai las pentru de seară, cam să vin la tine iară. Și mi-e frică de-o-i mai bea, că până în zori sta. Și mai las pentru de seară, cam să vin la tine iară. Seara ca să plec, cu mândra să mă petrec, să beau vin și să beau bere și să uit de cele rele. Vine seara ca să plec, cu mândra să mă petrec, să beau vin și să beau bere și să uit de cele rele. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Că te strâng într-o îmbrațe până se face dimineață, și-apoi iarăși până-n zori să nu uiți ce-nseamnă dor. Să te strâng într-o îmbrațe până se face dimineață, și-apoi iarăși până-n zori să nu uiți ce-nseamnă dor. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Să trăiești cu omul care-l iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Bine în lume să trăiești cu omul care-l iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Hei, șa, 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 ha, ha.
mulțumesc, Cristian, și aș vrea să te întreb, tu de fapt ce lucrezi? Îți dădeam eu microfon. Eu de fapt sunt economist ca și așa, profesie. Am lucrat și în teatru în 2000, din 2000 până în 2005 ca actor și solist liber profesionist. Cei drept nu am cochetat cu muzica populară, am cochetat cu muzica ușoară până acum vreo 2 ani de zile, când am prins așa puțin drag de muzica populară. Te prinde foarte bine folclorul. Să rămână, mulțumesc. Și altceva referitor la folclor, cine mai spui? Aurică vrea să știe mai multe. La folclor, spre dezamăgirea mea, am constatat că nu prea a fost foarte mult mediatizat. Cel puțin aici, da, la noi, la Galați. Adică artiștii ies. Se văd la televizor, încearcă să încânte publicul, dar ceilalți nu fac nimic. Și asta nu-i nimic, Cristian. Noi, hai să spunem bună seara. Alo, bună seara. Alo, bună seara. Bună seara. Cum te numești? Alo. Alo, da, auzi? Mă numesc Mariana Giurgiu, sunt profesor la Liceul Tehnologic Simion Meche Dinți, de unde sunt și copiii pe care am văzut-o, mai am văzut pe ecran. Mă bucur, și am zis că sunteți o fetiță, de-aia v-am spus cum vă cum te numești. Nu, și vreau să-i felicit pentru că dansează frumos. Mulțumim, doamnă. Și sper să o țină tot așa. Și dumneavoastră să vă mulțumim pentru că i-ați chemat. N-aveți pentru ce, noi suntem deschiși la colaborare cu oameni care merită, într-adevăr, să apară în fața dumneavoastră. Da. Și vă rog frumos, dacă se poate, să le transmiteți din partea mea. Vă aud. Da, dar să știi că vă aud, să știți. Da, doamnă, vă aud, da. Și vă mulțumim foarte, foarte, foarte mult. Da. Și noi vă mulțumim și vă doresc mult succes. Mulțumim, doamnă, să fiți alături de acești copii minunați, să-i ajutați, să-i sprijiniți de câte ori aveți posibilitatea, pentru că merită. Da, merită, într-adevăr, noi ajutăm și îi sprijinim. Și dacă aveți nevoie de un profesor de canto, eu vreau să vin să colaborăm. Ok. În timpul meu liber. Pot să și notez cum vă numiți, pentru că eu n-am văzut chiar de la început. Da. O să-i las Mihaelei o carte de vizită și eventual o să ne mai auzim. Vă aduce copiii la școală, da. Mulțumim, doamnă, la revedere, o seară plăcută. În continuare, dragii mei, aș vrea să o invit din nou pe Mihaela Andrieș în fața dumneavoastră cu două cântece minunate și o să rog băieții din regie să pregătească și al treilea dans pentru tinerii noștri dansatori, după ce va cânta Mihaela.
Ștefanița cu-n flăcără, Batistuța că-i în capul jocului, vora popului. Mândri-s moldoveni, joacă văzăteni, joacă sârba, batrânești legăna, cântă la utare, zi că-n pozitare, bază-i coră la flămânță sa. Jocul ăsta-i de trecut, e să joacă, să n-o să uite, pentru tine și batrânii ca la oameni buni. Joacă fetele flăcăii, nu se lasă moșnegei, răsușesc mustățile și strâmbabile. Mândri-s moldoveni, joacă căzăteni, joacă sârba, batrânești legăna, cântă la utare, zi că poți de dar, bază-i coră la flămânță sa. Supărat-i moșelie, că baba n-a vrut să vie, azi la ora satului, că ia dracului. Moșelie n-ai și faci, baba nu poate să joace, spatele i-o înțăpenit, că o-n bătrânit. Mândri-s moldoveni, joacă căzăteni, joacă sârba, bătrânești legăna, cântă la utare, zi că poți de dar, bază-i coră la flămânță sa. Mândri-s moldoveni, joacă căzăteni, joacă sârba, bătrânești legăna, cântă la utare, zi că poți de dar, bază-i coră la flămânță sa. Felicitări, dragii mei, și vreau să spunem alo, bună seara. Dacă seara. Bună seara. Ce să vă zic, mai întâi felicitări. Mulțumim, doamna. Vreau să vă spun că deși sunt foarte emoționată. Cu cine vorbim? Cu doamna? Un moment vă spun, da. Imediat. Mă numesc Elena Stavăr. Elena. Sunt soția regretatul nostru coleg Sandu Stavăr. Doamna Lenuța. Doamna Lenuța, da. Întreaga echipă, în mod special pe Aurică Totolici, pentru că întâmplător. Doamna Lenuța. Sau poate nu întâmplător, îl cunosc. Pe Mihaela, efectiv, sau mai degrabă zis eu, știu de Julieta. Da, mulțumesc. Și cu ocazia asta o rog să încerce să mă contacteze, că i-am pierdut numărul ei de telefon. Lăsați numărul în regie, doamnă. Da, bine. Așa, și încă o dată vreau să vă felicit și mulțumim. Să vă spun că mi-a stârnit foarte mari emoții și mi-amintesc cu drag și cu plăcere de soțul meu. Cred, doamnă, cred. Și nouă ne pare rău, da, un coleg deosebit. A fost și instructorul nostru. A fost o perioadă instructorul nostru. Când mai trage la Dinu, a avut o pauză. Știu. Dânsul, da. Dar de atunci vă știu, doamnă Lenuța, acum. Da. Bine. Încă o dată vă felicit și vă urez o seară bună și sper să vă urmăresc de acum încolo cu mare drag. Mulțumim. Sănătate multă. O seară plăcută. În continuare aș vrea să mulțumim, să transmit două mesaje de la două colege. De la Daniela Midoi vă salută pe domnul Codreanu. Încearcă de jumătate doamna. De oră să intre mulțumim, în direct și nu reușește. Așa, și de la Carmen Teodorașcu, altă interpretă, tânără. Carmen, știu, care a fost am vorbit. Felicitări pentru emisiune și invitatului Cristi, îi dorește mult succes.
Da, și ne vă îmbrățișează cu drag pe toți. Mulțumim. Pentru Cristi, astăzi a fost debutul. Este debutul absolut aici la emisiunea ta și mă bucur să aud asemenea cuvinte. Prietenilor de la Vox TV că ne-a dat posibilitatea. De fapt, cu drag, Aurică, iar acum, eu aș vrea să te invit să ne mai cânți o cântece. Uite-te și tu la ceas. Eu n-am timp să mai cânt. Atunci dansatorii mă aud de dans. O să vă dau două cântece. Unul o să fie în prima audiție, așa, special pentru toți telespectatorii de la televiziunea aceasta și este în prima audiție, este cântec de toamnă, este veselie și mare bucurie. Iar al doilea o să fie balada La Siret, La Nămoloasa, care face parte din seria cântecelor pe care eu le-am cules, dacă se poate spune așa, de fapt le moștenesc de la maestra Geladinu. Așadar, pentru dumneavoastră, cele două cântece. Frunzulițe rujinii, dragi, la culezdie, să culegi-n stroburii cu neamurile. Frunzulițe rujinii, dragi, la culezdie, să culegi-n stroburii cu neamurile. Stroburii din hia mea, om culegi și-o mânca, îi cărăm cu oborocu, ca să umplim polobocu. Poamă dulce și poamă bună, din hiame, din grădină, tămâioasă și fetească, usuioacă și băbească. Dinișor de tămâioasă, usuioacă și fetească, pondiră și șei chirează. Mătru o pregătit, cada pintru măstuit, dă pomala zdrăghitor, nu-i lucru ușor. Cu mătru o pregătit, cada pintru măstuit, dă pomala zdrăghitor, nu-i lucru ușor. Cu mătru-i priceput și el îmi place mult, l-o învăța bunicului, care-i rostuinul lui, măi. Sunt mândru cu neamul eu, să-mi el țină Dumnezeu, cu mătrașul să-mi trăiască, struguri să-mi mai mustuiască. Hai cu metri, hai, dă-i zor, trage la mustuitor, măi, cu mătrașule, mă! Când mustu s-o limpezit și-o leacă s-o înăsprit, am să pui să-l răvășesc, pe toți vă cinstesc. Când mustu s-o limpezit și-o leacă s-o înăsprit, am să pui să-l răvășesc, pe toți vă cinstesc. Încă-mi nu și gustă in, că butoiul eu-i plin, c-o fost recolta bogată, cum era de mult odată. Moșoai și lili om umplea și cu bucurii om bea, vinișor din via mea, dă-mi bigât cât om putea, mă. Să dau șepul la butoi ca să scot vinul de soi, să tor vinul din ulșoare să cinstesc cu fiecare. Butoiaș cu două jilate, tu mă faci să uit de toate. Butoiaș cu șercul rare, eu vreau chef, nu supărare, ia ca așa. Thank you.
Mulțumim, Aurică, o doină foarte duioasă, foarte dureroasă. Balada la Seretana Molasa este realitate. Doamna Gela, când m-a învățat, mi-a dat anumite elemente care emoționează. Da. M-a emoționat foarte mult și pe mine și sper să le fi plăcut și spectatorilor. Cu siguranță. Și telespectatorilor. Încă o doamnă, doamna Speranța și colegele de la fizioterapie transmite Mihaelei mult, mult succes și ansamblului folcloric Colindătorii al Centrului Militar Galați. Vă mulțumesc mult! Dragii mei, în continuare, pentru că timpul ne presează, o să intervin și eu cu un cântec, după care o să intre din nou ansamblul Colindătorii cu următoarea, cu ultima suită de dans, pe care o dedică cu drag pentru toți foștii membri ai ansamblului Colindătorii. Este ca și floarea, frunzuliță ca cicoarea, omul este ca și floarea, omul este ca și iarba, dorule, nu stă pe pământ degeaba, măi, măi. Omul este ca și iarba, dorule, nu stă pe pământ degeaba, măi, măi. Toamna iarba se cosește, primăvara înverzește. Omul știe a cânta, măi, dorule, ferice de maică sa, măi, măi. Omul știe a cânta, măi, dorule, ferice de maică sa, măi, măi.
acolo-n vârfuleț de deal mai. Frumos cântă un cioban, măi, dorule, din fluier și din caval, măi, măi. Frumos cântă un cioban, măi, dorule, din fluier și din caval, măi, măi. Foaie verde de lipan, măi, dorule, colo-n vârfuleț de deal, măi, măi. Frumos cântă un moldovean, măi, dorule, din fluier și din caval, măi, măi. Thank you.
Vă mulțumim pentru faptul că ați fost în această seară alături de noi și în speranța că veți răspunde afirmativ și cu alte ocazii. Noi ne luăm la revedere și sperăm că v-a făcut plăcere să vă reîntâlniți, dragii mei telespectatori, cu marea parte a dansatorilor din ansamblul folcloric Colindătorii al Casei Armatei.